Salut iubitorilor de sport! Astăzi, pentru că m-am gândit că vine sezonul rece, iarna, m-am gândit să facem un videoclip despre top 5 sporturi de iarnă. Deci, hai să începem! Snowboarding-ul este o activitate recreativă și competitivă care implică coborârea pe o suprafață acoperită cu zăpadă în timp ce stai pe un snowboard care este aproape întotdeauna atașat de picioarele unui călăreț. Apare în Jocurile Olimpice de iarnă și în Jocurile Paralimpice de iarnă. Prima dată a fost jucat în 1965 în SUA. Acesta a fost prezentat în Jocurile Olimpice în anul 1998 și în Jocurile Paralimpice în anul 2014. Dezvoltarea snowboardingului a fost inspirată de skateboarding, sanie, surfing și ski. Curling-ul este un sport în care jucătorii alunecă pietre pe o foaie de gheață către o zonă țintită care este segmentată în 4 cercuri concentrice. Este legat de bowling, bowls și shuffleboard. Ia-te-l dracu, mai știi și engleza cu așa te pomenești. Aoleu, mâncați sufletul tău, nici aici nu scap de tine, mă! Nu, eu am venit doar să spun ceva. Bă, dezabonați-vă dracu de la asta că n-aveți ce să vedeți. Mult mai bine că acum am și o parte de liniște. Ok, revenind. Acesta are un număr de jucători înregistrați de peste 1.500.000. Se joacă în echipe a câte 4 persoane fiecare, iar acesta și-a făcut prezența în sportul olimpic în anul 1998 și în paralimpic în anul 2006. Bobul este un sport de iarnă în care o echipă de 2 sau 4 persoane fac o cursă pe o pârtie sânioasă de gheață, într-un vehicul pe patine care atinge o viteză maximă de 130 de km pe oră. Bobul a apărut ca sport la sfârșitul secolului XIX în Elveția. Primul club de bob s-a format la Mortiz în anul 1897. Până în anul 1922, bobul a fost un sport semi-profesionist, iar trecerea la bobul construit din fibră de sticlă a transformat bobul într-un sport al vitezei. Hockey pe gheață este un sport de iarnă olimpic de echipă care se joacă cu crose și un puc. O gravură din secolul XVI de Pieter Bulger cel Bătrân arată o rudimentară formă de hockey. O altă teorie sugerează faptul că hockeyul își are origine pe continentul american, derivând din jocul similar al americanilor lacrosse. În sfârșit, cea mai acceptată teorie este aceea care arată dezvoltarea hockeyului pe gheață ca o variație a hockeyului pe iarbă. Schiul alpinic este un sport de iarnă care încostă în coborârea unor pante de zăpadă prin anumite puncte de trecere obligatorii, numite porți, cu schiuri cu legături cu călcâi fix. Schiatul a evoluat de la schiul fond. Datorită dezvoltării infrastructurii echipamentelor de transport a oamenilor, stațiunile de munte prin acestea schiori erau duși până la vârful celor mai înalte pante, astfel încât bucuria coborârii pantelor lungi, care altădată erau prea greu de urcat, se putea face de mai multe ori. Acest sport este popular oriunde ninge sau oriunde există zăpadă, combinată cu pante ale munților și infrastructură. Astfel, pârtii de schi se găsesc în Europa, America de Nord, Japonia, dar nu numai acolo. Cam atât a fost și cu acest video, nu uitați să dați like, share, subscribe și ne auzim desigur data viitoare. Cius, pa, pa!